Anastasia Nikita este prima luptătoare de la noi care a devenit campioană europeană. Eleva lui Tudor Cârlan a făcut spectacol în finala de la Roma. Anastasia este deja la Chișinău și o salutăm. Bună seara! Bună seara! Cu siguranță ai primit foarte multe felicitări. Dar spune-ne, pentru a câtă oară s-a ridicat sala în picioare să asculte imnul Republicii Moldova pentru victoria ta? Mulțumesc întâi pentru felicitare și aș vrea să spun că aceasta cred că a fost, nu cred că, dar așa și este, este a șasea oară când am această ocazie minunată să ca imnul țării noastre să se audă în sală de lupte. Da, a fost până acum la Europenele de Cadeți, tineret, under 23, iată acum la Europenele de Seniori, a fost și Mondialul de Tineret. Dar spune, care victorie cea mai memorabilă pentru tine? Desigur, aceasta ultima victorie este este memorabilă pentru mine și la fel a fost și finala campionatului mondial, unde am câștigat în Slovacia. La fel a fost una memorabilă pentru mine, deoarece este primul meu titlu mondial și asta. Există un proverb, toate drumurile duc la Roma. Anastasia, ai mers în capitala Italiei după acest succes? Da, am avut ocazia să vizităm această capitală frumoasă. Am avut parte de un cantonament de pregătire împreună cu antrenorul și încă o fată, cu Mariana Cherdivara. Am plecat în una din zile, în sâmbătă, cred că, da, sâmbătă. Am vizitat locuri foarte frumoase, cum ar fi Coloseum, Vaticanul. Chiar am rămas foarte impresionată de aceste locuri frumoase. Până ajunge în finală, ți-ai demolat adversarele, nu le-ai dat nicio șansă. Apoi, în finală, ai avut o adversară titrată. Iată, Biljana Dudova din Bulgaria, care la precedentele trei campionate europene de fiecare dată a devenit campionă europeană, este și vice-campionă mondială în 2018. Cum te-ai montat pentru această finală? Desigur, vreau să spun că mă așteptam la aceea că va fi o luptă foarte grea, pentru că întâi de toate am mai ieșit cu ea de două ori. A fost scor de 1-1, pot să zic așa. Ultima oară am cedat în fața ei, tot pot să zic la limită, scor de 3-1. Și acum faptul că am vrut să-mi iau revanșa, întâi de toate, aceasta m-a ajutat să mă motivez. Desigur, și antrenorul care... El, când am ieșit pe salteau, a zis că o să câștig 10-0. Era foarte încrezut în mine și aceasta mi-a dat și mie o motivație în plus. Și asta cred că... Pe lângă asta, de unde ai atâta încredere? Pentru că, da, a zis domnul Tudor Cârlan, că de fiecare dată adversarele la care ai suferit înfrângere, aștepți cu nerăbdare să evoluezi contra ele și aștepți cu nerăbdare revanșa. Dar de unde atâta încredere? Nu știu, poate că caracterul tot joacă o oarecare importanță are, dar nu știu de unde. În finală, bulgăroaica te-a condus în două rânduri, cu 2-0, cu 4-2. Apoi, la final, antrenorul Tudor Cârlan a aruncat burete pe saltea pentru reluarea video, dar a fost mai degrabă ca să aibă o pauză, să aveți o pauză, ca tu să forțezi victoria, să faci atacul de final. Cât de mult a contat această pauză pentru tine? Într-adevăr, așa a fost, deoarece aproximativ toate 6 minute am fost în atac. Ea mai mult a luat, adică primele două puncte doar le-a luat, în rest eu am încercat să o ajung din urmă, așa să zicem, și am fost în atac, puțin m-am obosit și am văzut, era un moment acolo unde puteam să mă odihnesc, să... îmi recapăt forțele, așa să zic, și antrenorul a auzit în sală foarte multe că să nu arunce pentru că o să pierd un punct, dar adică s-a uitat la mine și am spus să arunce acest challenge, deoarece, nu știu, cred că comunicația aceasta dintre noi doi e tot și m-a ascultat pe mine, a aruncat, am avut puțină odihnă, după care în aceste 30 de secunde am dat tot ce am putut pentru ca să iau aceste două puncte.
Da, și a fost, iată, o decizie inspirată, pentru că ai obținut victoria în ultimele 3 secunde. Pentru că noi cunoaștem sportivii noștri în alte probe, nu luptă pe la capă. Dar sportul arată că se joacă în fotbal, de exemplu, în campionatul Anglii de fotbal, se marchează foarte des în ultima secundă. Și la noi se pierde foarte mult în ultima secundă, dar și se câștigă în ultimele secunde. Anastasie, ești singura reprezentantă a luptelor care este calificată la Jocurile Olimpice de la Tokyo. Această victorie de la Roma îți dă mai multă încredere înaintea Olimpiadei? Desigur că îmi dă încredere, deoarece dacă să luăm, foarte multe participante deja care au participat la acest campionat european sunt calificate la Jocurile Olimpice și adică care vor fi aici, vor fi și acolo. Și aceasta îmi dă oarecare motivație, pentru că am putut aici să le câștig, de ce nu pot și acolo să câștig? Asta vreau să te întreb de momentul revanșei. La mondialul de anul trecut, când te-ai clasat pe locul 5, ai pierdut în fața unei japoneze și unei nigeriene, care, în opinia lui Tudor Cârlan, sunt principale tale adversare la Olimpiadă. Japoneza Kawai, 25 de ani, triplă campionă mondială, campionă olimpică, te-a învins în sferturi cu 5-0. Nigerianca Odina este triplă medaliată la mondiale. Dar în listă putem să o includem și pe chinezoaica, care a fost în finală, de asemenea a fost campioană mondială. În Europa ai demonstrat că ești cea mai bună. Ce au reprezentantele altor continente în plus față de tine? Probabil întâi de toate vârsta puțin contează, deoarece ele sunt toate practic mai mari decât mine și 25 de ani și mai mult. Aceasta este, cred că, factorul de bază. În rest, nu pot să zic că au ceva mai bun decât mine, pentru că și eu muncesc zilnic și eu mă antrenez cum se antrenează și ele, așa că nu văd alte diferențe. Sunt mai rapide în mișcări? Când se aruncă Da, japonezele au un stil de luptă puțin mai diferit decât noi, deoarece ele tactic sunt foarte șmechere, așa, și problema mea, cred că cea mai principală, este că dau picioarele foarte, nu foarte mult, dar adică dau picioarele și asta un pic mă dezavantajează. V-ați dorit foarte mult să faceți un cantonament în Japonia, chiar înaintea Olimpiadei. Crezi că ți-ar prinde bine pentru acomodare și pentru să studiezi mai bine adversarele? Da, desigur, chiar aș vrea foarte mult să avem parte de acest cantonament, să plecăm în Japonia sau chiar și în America, dacă este posibil, pentru că acolo tot sunt sportive foarte bune. Da, antrenorul Tudor Cârlan nu știe deocamdată dacă vei merge cu o lună înainte de Olimpiadă la campionatul european Under-23, pentru că se analizează foarte bine programul tău pentru ca să ai o evoluție cât mai bună. Dar spune, aștept cu nerăbdare debutul tău la Jocurile Olimpice? Desigur că îl aștept cu nerăbdare. În fiecare zi stau cu gândul la această competiție, mă antrenez și nu doar stau cu gândul la competiție, dar stau cu gândul la o medalie olimpică. Oh, ar fi frumos. Recent ai intrat în febra Olimpiadei. La cina olimpică ai fost prezentatoare, ai fost îmbrăcat în vestimentație japoneză. Apropo, te-ai descurcat foarte bine. Cum a fost această experiență pentru tine? Mulțumesc frumos. A fost o experiență foarte plăcută, chiar mi-a plăcut. A fost ceva nou pentru mine și, nu știu, am zis să încerc deoarece să depășesc, nu știu, frica asta de microfon, de sală, de scenă și chiar s-a primit bine. Ești sportiva momentului în Republica Moldova. În ultimii ani ai fost declarată sportivă anul și ai șanse foarte mari și anul curent. Miercuri vei face 21 de ani. Antrenorul îți va permite să ieși în oraș cu prieteni? Nu știu, trebuie să-l întrebați pe domnul Tudor dacă o să-mi permite. Da. Eu cred că o să-mi permite, dar, adică, așa, mai... Mai discret? Da, mai discret. Pentru că este un obiectiv, ai de luat revanșa cu foarte japoneza corect și cu nigerianca. Da, nu trebuie de relaxat.
Cu siguranță. Noi îți dorim de pe acum mulți ani, multe victorii și să ai o olimpiadă cât mai frumoasă, pentru că, iată, timpul fuge repede și se apropie Jocurile Olimpice de la Tokyo și să reușești revanșa, pentru că îți dorești foarte mult. Mulțumesc mult! Da, mersi tare mult, Anastasie, pentru prezența la emisiune.